Catisma a 17-a, Psalmul 118. Fericiți cei fără prihană care umblă în legea Domnului, fericiți sunt și cei ce umblă pe calea sfintelor fapte bune ale Maicii lui Dumnezeu. Fericiți sunt cei ce pășesc pe urmele smereniei ei. Fericiți sunt părtașii la bunătățile ei. Fericiți sunt cei ce iubesc blândețea inimii ei. Fericiți sunt cei ce îi slujesc cu făgăduințe sfinte. Fericiți sunt cei ce au o nădejde tare și o bună așteptare. Fericiți sunt cei pe care împărăteasa cerului îi va primi în mijlocirea sa. O, prea milostivă stăpână, să se reverse asupra noastră milele tale, cele pline de har, și să ne îndulcim de ele ca de toată bogăția. Dă-ne nouă robilor tăi, Doamnă, stăpână fecioară, acest mare dar al tău, ca să facem cu dragoste voia iubitului tău fiu. Nu ascunde de noi îndurările tale și vom pricepe minunile tale asupra noastră. Sufletul nostru a dorit pururea să cânte lauda ta, căci prin tine vine mântuirea întru Domnul. Ce vom răsplăti ție pentru toate câte ne-ai dat nouă? O stăpână sfântă a sfintelor, tu ai pus și ai întărit în inimile noastre legea voii tale de mamă. Apleacă sufletele noastre spre dragostea cea de sus și întoarce ochii noștri ca să nu vadă stricăciunea. Frica de Dumnezeu să ne fie nouă frică fiască și smerita evlavie către tine să ne mângâie într-o smerenia noastră. O, prea milostivă stăpână, ne rugăm feței tale și ne aplecăm genunchii inimilor noastre în fața ta, miluiește-ne după mila ta. Bunătate ai săvârșit întru tot neamul și neamul, cu toți cei ce te cheamă cu adevărat, stăpână Doamnă Fecioară în ajutor. Ne aducem aminte și noi, păcătoși, de lucrurile tale minunate și ne întărim cu așteptarea nădejdii spre cele cerești. Răbdând, am răbdat noi necazurile, iar dreapta ta cea puternică ne va scoate din ele. E bine pentru sufletele noastre dacă în apăsarea lor noi ne smerim. O Maică prea milostivă stăpână, dă-ne nouă minte duhovnicească cu care să ne închinăm bunătății Dumnezeului celui viu și să ne smerim în fața părinteștilor sale pedepse. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Sufletele și inimile noastre se topesc căutând mântuire în Tine, Stăpână. Arată-ne vederea Ta plină de har, înviază-ne cu mila Ta și în viac nu vom uita bunătatea Ta. Că de n-ai fi stat înainte rugând pe iubitul Tău Fiu și Dumnezeul nostru pentru noi, am fi pierit în viața noastră cea cu multe greșeli. Tu ești o făclie nestinsă pentru noi în întunericul păcatului. Mai mult decât toți cei ce ne învață pe noi, pricepem legea Domnului și de la poruncile Mântuitorului nostru, nu ne vom abate dacă Tu, împărăteasa cerului, ne vei ajuta nouă. Minunate sunt minunile și îndurările tale, o prea sfântă Maica lui Dumnezeu, minunate sunt lucrurile tale asupra noastră. Aproape ești Tu de toți credincioșii și de aleșii lui Dumnezeu și toate căile tale sunt adevăr. Iar de la cei ce nu se îngrijesc de o evlavioasă slujire și închinare ție, departe este mântuirea și ajutorul tău, căci nedrepte sunt gândurile lor. Ne rugăm dar cu smerenie să vină îndurările tale asupra noastră și vii vom fi întru Domnul. Cât de dulce este lauda ta,
mai aleasă decât mierea este dulceața binecuvântării numelui Tău în gurile noastre. Primește-ne pe noi pribegii la Tine și păzește-ne de vrăjmășiile iadului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Caută spre noi, prea milostivă Doamnă, și biluiește-ne pe noi, cei ce iubim numele Tău cel Sfânt. Din toată inima Te chemăm și ne rugăm Ție, Stăpână, îndreptează pașii noștri pe calea mântuirii și să nu ne stăpânească cu voia noastră fără de legea. Ascultați cerurilor și ia aminte, pământule, precum pruncul nu poate trăi fără hrănitoarea lui, tot astfel, fără Doamna noastră, pururea Fecioară Maria, nu putem primi mântuirea veșnică. Pace multă este celor ce iubesc, cinstesc pe împărăteasa cerului și i se închină ei, că cei ce se vor afla sub apărarea ei vor fi departe de veșnica pierzare. Stăpânitorii iadului, înconjurând, ne-au înconjurat pe noi, întinsă-o peste tot locul cursele răutăților de sub cer, ca să ne prindă inimile și sufletele noastre. Dar odată cu chemarea Sfântului Tău nume, o iubită Maica Domnului, ca fumul se topesc mrejele vrăjmașilor noștri. Pace multă este celor ce iubesc numele Tău și nu este lor sminteală. Viu va fi sufletul meu și Te va lăuda pe Tine, prea milostivă Stăpână. Milele Tale totdeauna ne vor ajuta nouă. De 7 ori pe zi vom cânta laudele Domnului și nu ne vom lăsa, ajutătoarea noastră, ca să nu ne rătăcim ca oaia cea pierdută, căci căile Tale sunt adevăr și lumină cerească. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru Sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Se veselesc mult creștinii care cheamă în fiecare zi numele Tău, Născătoare de Dumnezeu, și care cu dragoste măresc înălțimile Tale, căci Tu ești lauda și ajutătoarea și mijlocitoarea, care nu ne rușinesc pe noi, cei ce cu credință Te cinstim pe Tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Bucurați-vă, cei născuți ai Pământului, de Maica Domnului, lăudați puterile ei cele cerești, proslăviți-o cei ce împărățiți pe Pământ. Veniți toți să-i zice, bucură-te, Născătoare de Dumnezeu, într-un glas, cei ce ne veselim cu credință, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Cerul cel nou care a încăput în chip negrăit pe cuvântul cel necuprins, cel ce este în ceruri, palat însuflețit al Stăpânului celor zidite, cetate preaslăvită și frumos numită a Mântuitorului nostru, fă-ne și pe noi păcătoșii cetățeni ai patriei cerești.
Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Preasfântă Doamnă, Stăpână, Născătoare de Dumnezeu, către Tine alergăm curată. Tu ești zid, nebiruit, mijlocitoare și acoperământul tuturor celor ce aleargă la Tine cu credință și cu nădejde Te rugăm, prea binecuvântată. Auzi rugăciunea nevrednicilor robilor Tăi și mijlocește pururea pentru adormiții robii Tăi. Tu pururea mijlocești pentru cei ce Te cinstesc pe Tine cu dreptate, pentru cei ce aleargă la acoperământul Tău și cu căldură se roagă Ție în durerile, nevoile și necazurile lor. Dar mijlocirea și apărarea Ta ne este nouă, de mai mult folos după moartea noastră. Tu, pururea, arăți un grabnic ajutor robilor Tăi și nu încetezi a-ți arăta fața și bunătatea celor ce se roagă Ție. Bunătatea ți-o reverși cu milostivirile cele multe și bogate ale Fiului Tău și Dumnezeului nostru asupra tuturor credincioșilor. Numai la Tine, după Dumnezeu, avem nădejde tare, că nimeni din cei ce se roagă Ție nu iese fără ajutor, bucurie, mângâiere și îndulcire. Te rugăm pe Tine, o prea sfântă Născătoare de Dumnezeu, Stăpâna Lumii, nădejdea celor fără de nădejde, fii astăzi mijlocitoare către Cel ce s-a născut din Tine, pentru adormiții robii Tăi. Roagă-L pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru să le dea lor iertare și lăsare de păcate. Roagă-Te, preasfântă Născătoare de Dumnezeu, că mult poate rugăciunea Maicii către bunătatea Stăpânului, că de la Tine va primi Domnul cuvântul de rugăciune. Primește dar și Tu rugăciunile și cererile noastre pe care le aducem Ție, preasfântă Fecioară, din toată inima noastră și din tot sufletul nostru, pentru sufletele adormiților robilor Tăi. Te rugăm, ajută-i pe ei, Stăpâne, cu îndrăzneala Ta de Maică spre Domnul, să ajungă ei la limanul cel liniștit al Ierusalimului Ceresc. Ajută-ne, apărătoare, plină de osârdie, mijlocește la înfricoșata și a doua venire a Fiului Tău, unde fiecare din faptele Lui sau se va slăvi, sau se va rușina. Ajută-le lor, cea plină de dar, să se îndrepteze în fața Celui ce șade pe scaunul slavei, ca să nu se rușineze înaintea tuturor îngerilor și sfinților, înaintea lumii întregi, cea de sus și cea de jos. O Maică atot bună, Stăpână Născătoare de Dumnezeu, Te rugăm, apără, mântuiește, păzește, ușurează și scapă de chinurile viitoare ale adormiților robilor Tăi, ca să nu piară în veac, ci să se mântuiască cu rugăciunile Tale și să treacă de la moarte la viață. Iar noi, păcătoși și nevrednici robii Tăi, nu ne vom depărta de la Tine, nu vom înceta niciodată să Te chemăm într-o umilință. Preasfântă Doamnă, Fecioară și Stăpână, Împărăteasa Cerului și a Pământului, roagă-L pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru pentru adormiții robii Tăi, ca să le dea lor, Domnul, iertare greșelilor. Trimite-le lor, cea plină de dar, să ajungă la patria lor dorită și să vadă bunătățile cerești pe care ochiul nu le-a văzut și urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit. Roagă-Te pentru ei, Născătoare de Dumnezeu, ca să se învrednicească cu mijlocirea Ta să guste aceste bunătăți în împărăția Fiului Tău, Hristos Dumnezeul nostru, căci Tu ești una binecuvântată între femei, apărătoare puternică, nădejdea, acoperământul și scăparea tuturor celor ce aleargă la Tine, că Tu ești podul pe care îi treci pe cei de pe pământ la cer și le deschizi ușile raiului. Amin.